dulce, părinte al îndurării, iubire întruchipată în sângele salvării, cel ce-ai avut din veacuri în toate biruința, primarea ta iubire ne-ai copleșit ființa. Tu ne-ai trezit dorința după comori divine și teama pentru ziua dreptății care vine. În fața ta, Iisuse, văzut am cu sfială că din această lume plecăm cu mâna goală. Cu inimile frânte, zdrobite în umilință, dar pline de iubire, speranță și credință, pe calea cea îngustă, spre îndepărtată zare, ne îndreptăm noi pașii, urmând a ta chemare. Simțim astăzi în inim, fior de fericire, căci am scăpat de teamă și de nedumerire. Ne ești așa de aproape, simțim a ta căldură, ne copleșește, Doamne, umil a ta făptură. Imaginea cea cruntă la stâlpul biciuirii, urcând cu crucea în spate pe dealul răstignirii, încoronat ca rege, cu spinii se-n coroană, tu cel ce-n lumea noastră ai fost fără prihană. Am înțeles, Iisuse, că toată umilința, calvarul, crucea, spinii și toată suferința, ocara și scuipatul pe fața ta senină, au fost în locul nostru pentru a noastră vină. De aceea nu există în lume vreo încercare să ne despartă, Doamne, de dragostea ta mare. Noi vrem să-ți urmăm ție, slujind fără cârtire, pe cetluiește, Doamne, a noastră hotărâre. Începem o zi nouă, o nouă dimineață, în legământ cu tine pentru o nouă viață. Știm că tu dai pacea, iertarea, mângâierea, și în începutul slavei tu îți arăți puterea. Amin.